oricând, mă rog, dacă suporți căldura asta din perioada verii, dar poți să te duci iarna și cumpăra apartamente acolo. Vreau să mergem puțin până în Dubai. Cristina Stoian, CEO-ul unei agenții imobiliare din Dubai, este alături de noi. Cristina, bună ziua, mulțumesc mult că ești alături de noi. Bună ziua, cu mare drag. Și eu sunt în deplasare. Unde ești acum? Deci nu mă trece de acasă. Sunt la Istanbul, pentru că ne deplasăm și noi. De cât timp stai în Dubai, Cristina? Aproape 4 ani de zile, full-time. În mare parte, aproape 8. Dar, în schimb, pentru că noi avem și birou în Londra, făceam oarecum naveta. În ultimii 4 ani sunt pe poziție fixă în Dubai. Te-ai dus acolo să faci business sau te-ai dus acolo, ți-a plăcut și ai zis vreau să mă apuc de asta? Nu, deci noi suntem în industria imobiliară de acum 18 ani și ne referim la ceea ce înseamnă management, construcții și vânzări de proprietăți. Mai mult aș spune că este un fel de consiliere, pentru că nu ne ocupăm doar de Dubai. Deci nu ne ocupăm doar de Emirate, cum spunea și domnul Stoica, ne ocupăm de Ras Al Khaimah, pentru că, într-adevăr, este o destinație foarte populară în ultima vreme, dar, în schimb, ne ocupăm și de Cipru și de Spania și mai multe destinații nu turistice, ci profitabile. Pentru că noi vedem partea materială a situației. Dar cum a ajuns Dubaiul să fie cunoscut? Cum a ajuns să fie căutat de români? Au schimbat arabii strategia în ultima perioadă sau s-au îndrăgostit prea mult românii de Dubai? Strategia. Deci, Dubaiul nu mai este o destinație exotică. Pentru români, cel puțin, nu mai este de mult o destinație exotică. Ați fi surprins. Există un influx de români, de europeni, extraordinar de mare și nu de acum. Discutăm de cel puțin 4-5 ani de zile. Am avut client român care a intrat în contact cu Dubaiul de acum 12 ani. Și chiar regreta că nu și-a cumpărat ceva atunci, în momentul respectiv își dorea să achiziționeze un apartament și s-a speriat oarecum pentru că, 1, nu era mediatizat, 2, nu era deschis încă, dacă ne referim ca plan de business, cum spunea și domnul Stoica mai devreme, ei nu au schimbat mentalitatea, au schimbat strategia. Deci, într-un business, în general, în momentul în care nu ai un succes pe o linie de plutire, să spunem, sau nu ai o profitabilitate, schimbi planul de business. E perfect normal. Din păcate, România nu are bunăvoința să facă acest lucru. Este foarte cunoscut fenomenul și nu mă surprinde faptul că litoralul românesc la ora actuală suferă. Dubaiul este mai accesibil financiar decât România, din orice punct de vedere. Și mai grav de atât, nu e vorba doar de infrastructură, discutăm de calitate de servicii și siguranță. Deci eu nu vreau să mă duc în vacanță, cum spuneați mai devreme, și să rămân fără mașină. Da, bun, asta este o situație, adică a fost un caz real cu un român căruia i s-a furat mașina de pe insulă. N-a spus nicio minciună. Pentru că... Da, te rog. Sunt foarte multe, nu unul. Dar, în schimb, dacă mă duc într-o vacanță, ce vreau eu să obțin de la o vacanță? Da? Aș dori să obțin calitate de servicii. Deci vreau să mi se ofere ceea ce achiziționez. Pentru ce dau eu bani? Da? Ce-mi doresc? Să am siguranță, să am curățenie, să am politețe, să am o bună dispoziție care să nu fie periclitate de alte persoane pentru care eu susțin financiar această situație, gen hotelier, gen transport, gen servicii de aeroport, etc. Eu am pățit-o acum în Istanbul. Am aterizat, am stat 3 ore în vamă și mi-a pierdut bagajul. Și calitatea serviciilor din Istanbul, din păcate, este deplorabilă, adică... Dar m-aș întoarce puțin, Cristina, la Dubai, pentru că timpul o să ne preseze curând. Sunt români care vin și își cumpără proprietăți în Dubai pe care să le închirieze, iar la un moment dat să le blocheze, nu știu, de la închiriere și să vină să stea în ele. În continuare, eu cred că este o destinație pe care românii o preferă atunci când vine vorba de distracție, de soare, de mare, de palmieri și ce mai există pe acolo. Din fericire, nu este doar distracție. Marea majoritate a românilor care își permit și pentru că avem planuri de plată foarte accesibile
marea majoritate devine chiar marea majoritate a turiștilor, își dau seama că este de fapt, Dubaiul ca atare este un plan de business în momentul în care devin turiști. Pentru că dacă tu vii și îți închiriezi un apartament, automat îți dai seama ce randament are apartamentul respectiv, pentru că poți să-i cauți prețul online. E foarte simplu. Și îți dai seama cam cât costă un apartament și de fapt cam cât ai plătit tu pentru o săptămână de chirie pentru apartamentul respectiv. Și atunci automat îți vine o idee. Pentru că în Europa randamentul nu este similar cu cel al Dubaiului, sub nicio formă. Și devin din turiști proprietari. Acum, pentru întrebarea care mi-a spus-o, nu. Noi nu îi sfătuim niciodată să-și blocheze proprietățile, pentru că, din fericire pentru dânsii, un apartament pe care l-ai pus ori în regim hotelier, ori în regim de închiriere pe termen lung, este foarte profitabil dacă nu îi deranjezi ritmul. Și atunci proprietarul care își cumpără un apartament în Dubai, lasă apartamentul în pace la închiriat și închiriază un alt Airbnb. Exact. Am înțeles. Pentru că este mai profitabil pentru dânsul să stea la hotel. 30 de secunde, Cristina. Cât de des auzi limba română acum în Dubai? Foarte des în ultima perioadă de vreme și eu nu am lucrat cu România. Extraordinar de des și este foarte frumos faptul că văd oameni care nu numai că se mută în ultima vreme, deci au început prin a investi, au fost turiști, au început prin a investi, după care se mută efectiv cu business, cu situație financiară, cu familie, cu cățel, cu pisic, cu absolut orice. Școlile sunt iarăși foarte bune și în loc să avem o mișcare doar turistică, acum avem o mișcare de mutat efectiv. Uite, vezi că noi trebuie să luăm ceva de la oamenii ăștia care fac niște lucruri bune și să... Că până la urmă nu trebuie să inventăm noi apa caldă, ci trebuie să ne uităm ce fac alții și să luăm ce este bun, să implementăm și aici. Cristina Stoian, mulțumesc mult pentru intervenția la InfoPlus aici la Televiziunea Română. Mă întorc la dumneavoastră, domnule.